Când vrei să vezi prin timpul ce desparte și nu mai poți străbate de desiș, închide ochii și să vezi departe ce nu mai poți vedea cu ei deschiși. Când vrei să fii de depărtări aproape și nu mai poți, oricât ți-ar fi de greu, te depărtează și mai mult de toate. Că depărtarea